terminai-o del, o iado, o inferno, înțelegi în supenau? O iado co te manai-o del, co te s-an despărțome, s-an turcat del, să de ec, ce mai adică nici în datale de vles. O, ce duc, ce parimos, te n-am mai maladios nici în datale de vlesa. Iisuse, haida mașcaramende, ci cam au te jau turtutar, cam au te jau pastatude. Trailo del, trailo del, trailo del, să pe nasa uramin, să-mi sonau Sfinto Duho mașcaramende, șala barana clada sta barana habiet. Se zorle de vleschi mașcaramende, se cagiol pe manga, descrel pe manga coie, anorendo caco, se ingingero paro. Aleluia! Trailo del! Poate ajucras, variso! N-ai del petucă canci! Cel mai parou barbarimos că așa del petucă să o șaule de vlesco! Aleluia! Să o șaule de vlesco, Iisus Hristos! Vocea ce masă ce vlea te cresini la lume! Ci te del lo traio sada ec, o del ca ti placea des la lume, că de pe că corcoro și avea na tu mende, ca oricon pateala neleste te naha sargiul, dar te avea straio sada ec, con pateala nica de la vorbi, con pateala nica de la vorbi, o Iisus o del, o Iisus o șaule de vlesco, trailo del. Cam alte penaltu mengă compatialma mediclem le Iisuses așunel mistos o penaltu mengă diclem le Iisuses anul 2000 hai deșutrin se ifta bărș cam lem de șama te sovau cal de șuie chiret așa șama te rutina manu pato cu pașopato se cadiul pe mangâna vedenia s-ar dicau tutut se cadile pe Iisus hame daraile mzurales hasadem le aca cime diclem canci le pe izdora na mai penem naci cam au temerau constantu mesimo Iisus avilem te dau duma tusa așunel ma varicon so penau atunci pendeam că avilem te nau tu când mesajul te penau tu că variso că se te întâmplă pe nici viață variso gravo hai ci cam au te hasargios cam au te șesane pun grande că se te avea în valo în încercare, în problema foarte mare pasta tu. Hai pe neam Iisuse să visi cu te. Hai mă răjuvli că si ca te s-a sandopat o hestovelas. Hai pe nele sema pelate. Ani scurt o vreme si te așe la pari. Hai si te del nașterea ca în șauro. Ca cu do șauro si te avea foarte nasfalo. Foarte nasfalo să te suferis, să te rovesc but, dar te-anestu ca minti mande, că me simtu sanadera. Me simtu sanadera. Paceal varicon cu Iisus și amen să ne căderet. Ceea ce masa, para să diva vremea și limură juliter timpare. Hai jas cu controlul, te dica sus. Hai cu controlul pe la menge că se șav. Me bucuri salem, rugi salem cu del te vel și dar deau del șau mai zurales bucuri salem. Dar pe la mengo doctoro avel tu grija că dicav cu intestino, înțelegin? Cu intestino o baro i chiar nu aneleste
chiar nu, ca našundem a vleamanga te perautele. Pedem sostar, pende ceara cadilo mișto. Pedem ca dos o mesaj li Iisus esco. Pedem te chiar asta analiză, pedem na, nici încă analiză, au Iisus deama găduma anglal. Me ca asta era cadiul, te de ca s-o întâmplor pe. Pende manuș, naștil pe te trail cade. Ca n-era cadiul, mai trail, hanță vreme, hai merel. Me pende mecte merel. Că dacă vom merel lui Iisus e viața, hai de-l-s viața palpale. Avile vreme, hai era cadilo, a ne primo ceaso, s-ar orice dat, s-ar orice de, i bucurii me, care cadiul în șaurul ani lume. Las saslino, hai șutino direct a neoperație, palasă de vades, așu ne înmărăpie, că tu mare șeviile ca te daran numai ca nasile febra, ca na numai tatimos în gleaco daran, ca de să trendă hai eștar var deci gata la urgență, că urgența. Dacă te n-ai vorba de tatim asta, e vorba de viață, de să stipele manușecu. Mai se va ricon ca te? S-a șutinone operația vile cel mai bare doctor în Paris, hai operindeles, e operația nicărdea 8 ceasuri. 8. Descărdeale să așunen mișto să penautu mângă le juvlea, așunen mișto. 8 ceasuri pătărdele sau intestino, hai încaladele să avri po stomaco, hai cadea bișle. Cadea bișle le pora să avri. Cam aute penautu mângă variso. Nas paro, dar paro să se vreme în acălas pares. În acălas foarte pares. Hai șunen. N-aclea și le-a putărdu cadea pendea că cadea și a-il pe te s-astor. Te n-acăle vreme hai s-astor. N-aclea în curco, n-aclea 2 curcă, n-aclea 3 curcă. O trito curco, cărdea emoragie, genesos emoragie, orat de pomui, ponac se avri. Hai parugle culoare tintro la necoma. Atunci descărdele spalpale poduito, hai mai șinde a noi intestinul. Găletar le pora în curcon de pe senenesche. Așunel ma varicon, ca dos o mesajul na tumende, cu Iisus ca melte del tumengă duma. Pen vitu saru Samuelu tsununo, de duma devla, că cio robo, cio manușa așunel tu, amin? Ca de asta se duito. Cam alte penautu mengă mă răpie. Nacleau timpo, geneso di timpo beșlemle sa în hospital. În bărș, hai dopaș. În bărș, hai dopaș. Înțelegin? Ok. Șovar operimi. Șovar. Șovar operimi. Operația de scărdeles șovar. Cam aute penautu mengă că chepanști operație me le scodat pe lemtele. Sunindem amoră juvlie pende palintronde. Hai să sprea parău, vă-ți dea pe tensiunea, prea opră, mardesli spre zurales, hai pe lemtele. Așunel ma varicon? Călima sale de vlesa? Trăbulte călentumel de vlesa? Concălel pe lel iag. Așunel? Penem de vla sucărau. Atunci avleam kinge roman de pende. Sostar prăstăs, că vreau Iisus tu te pendat că te n-ataras, că volotusa. Halică meradias. Pedem de vla citarau. Așunem s-o penau tu mengă. Smas po colidoro.
Potarnacu sa sanku lavri, hai shunasa se le satanoza penelas mago satan. Mek tu katotel. Mek tu katurujindendo na sale manush, hai sastune, hai joshau chin sastol. Hai penem cade. Ajunel mamaricon. Aleluia. Dacă suntem merel, n-ai canci. Metoda do Iisus, niciodată cine cama. Mărire ție, Doamne. Meles iubinau. Meles așa, ori s-o întâmplă ăla pe satano, n-ai tu zor. E logo do șpara grau de vie. N-ai tu zor. O Iisus e zor. Aleluia. Cabaute penaltu mega variso. Demango tu modele pentru că de Bobby Messi Hansi e gata. Anche un momento paciandim su pentru Iisus. Hodel sa stradeles. Adies le șobăș. Perfecto sa sto. Canci nailes. Canci mai nailes. Jalcă școala. Ilo foarte godie verge, ne pra. Leci godii la mea angleal de sareng sunoro de jobărâș. Jenesul stari. Codel de-ale se binecuvântare, înțelegi binecuvântare? De-ale se binecuvântare, așunen, așunen. An înghes te avel, înghes la șovina tute. Poate avel aghes înghes cioroa na tute. Dar avel înghes che cărdo la pelașo na tu. Aleluia. Trailo del. Trailo del. Amin, aleluia. Mărând speranța, mărând nădejdea, moro, ca să te dedicau anglal su Iisus. Pal palestii lume, așunel mă varicon, anglal su Iisus, tu cajas, să starci mecăs tu de tine bezeha, mec tu de sensos în azul, au Iisus garantinau că iertil tu necădere. Le scorați cel mecuci. Le scorați cel mecuci. Orice manușcă moșolil pe checărdul pe necuratul moșolime. Existol te tovesc ce gada. Ane mășina de spălat. Dar o bezeh cosar hostlul pe. Naștil pe. Singura soluție se orat li Iisusescu. Orat li Iisusescu ne cadere ti lo bastato mente. Halavel tu me hai iertil tu me. Camente iertil tu model. Hai te uscia sopra. Ajuti la mea mare pe Ianca te ghila basta in ghili. Hai ne cado un momento.